Salut, bine v-am găsit, sunt Marius de la Programator și vă invit să urmăriți în continuare un review al tabletei Eboda Revo R80, un gadget deosebit de interesant, atât datorită unui preț accesibil, cât și unor dotări care o transformă într-un gadget must-have pentru cei care doresc să intre de oriunde pe internet pe un gadget foarte rapid și ușor. Este o tabletă care se poate lăuda cu următoarele specificații: procesor Cortex A7 quad-core tractat la 1,2 GHz, procesor grafic Power VR cu 8 nuclee, 1 GB de memorie RAM, 8 GB de memorie internă, care poate fi extinsă cu încă 32 de GB dacă se optează pentru un card microSD care se introduce în acest slot. Ecran cu diagonală de 7,85 inch și rezoluție 1024 cu 768 pixeli, multitouch capacitiv cu 5 puncte, senzor gravitațional, puteți orienta tableta cum vreți voi pentru a urmări în format landscape sau portrait imaginile de pe ecran. Două camere, o cameră frontală de 0,3 megapixeli și o cameră principală de 2 megapixeli. Un difuzor puternic. Conectivitate la internet prin Wi-Fi, bineînțeles la standardele BG și N. Conectivitate HDMI. Sistemul de operare folosit este Android 4.2. Este o tabletă care poate fi ușor utilizată pe post de mini-laptop cu ajutorul unui mouse și a unei tastaturi compatibile. Dimensiunile sunt foarte compacte, se ține ușor într-o singură mână. Are următoarele dimensiuni: 200 mm cu 135 și 10 mm grosime doar. Este un gadget subțire. Greutatea este de numai 340 de grame. În ceea ce privește experiența cu utilizatorul, pot spune că Eboda Revo R80 este una dintre cele mai prietenoase tablete, atât în ceea ce privește jocurile, cât și navigarea pe internet. Paginile se deschid deosebit de rapid. Și trebuie să vă spun că odată cu tableta aveți în pachet și programul SeeNow, cu ajutorul căruia puteți urmări peste 60 de posturi TV Live și peste 2700 de titluri de filme, seriale, desene animate, documentare sau emisiuni înregistrate. Vă puteți bucura de o lună de abonament inclusă pentru serviciul SeeNow. În ceea ce privește interfața tabletei, este o interfață clasică Google. Avem câteva aplicații preinstalate, printre care magazinul Google Play, sau mai bine zis Android Market, Twitter, Hertz, Facebook, YouTube, un player și, bineînțeles, aplicația de navigare și aplicația SeeNow pe care am menționat-o mai înainte. Este interesant și faptul că avem un buton pentru captură de ecran, un buton pe care nu l-am observat pe foarte multe tablete. Atunci când intrăm pe o pagină și ni se pare ceva interesant sau vrem să atragem atenția prietenilor asupra unei anumite pagini web sau a unei anumite fotografii pe care am văzut-o pe internet, putem să apăsăm pe acest buton și practic se salvează o captură de ecran într-un mod foarte simplu. Haideți să intrăm și pe un site drag tuturor bloggerilor, și anume bloggerworks.ro. Să vedeți cât de repede se încarcă pagina. Este o tabletă care afișează într-un mod foarte plăcut culorile. Este ușor lizibil ecranul atât în lumină solară cât și în lumină artificială. Dacă vrem să intrăm pe YouTube și să ascultăm o melodie, putem, sau să urmărim un film, putem să ne bucurăm de o experiență foarte interesantă. Iată. Butoanele de volum sunt aici. Aici, pe partea dreaptă a tabletei, dacă este să luăm camera drept reper în partea de sus, pe partea dreaptă a tabletei se află butonul pentru blocare de blocare ecran.
mai jos butonul pentru volum și mai jos cardul pentru sloturi microSD. Sus găsim mufa HDMI, butonul reset, un microfon, cablul mini USB pentru încărcător sau pentru conectare la calculator, un jack de 3,5 mm. În partea de jos și în partea stângă nu găsim niciun element care să ne atragă atenția, iar pe partea din spate avem de a face cu o cameră pe care am menționat-o anterior, de 2 megapixeli și un difuzor deosebit de puternic în ciuda dimensiunilor foarte mici. Aceasta este analiza, sau mai bine zis, prezentarea tabletei Eboda Revoyer 80. Aștept părerile voastre despre această tabletă și vreau să îmi recomandați alte gadgeturi Eboda pentru analiză, atât telefoane cât și tablete sau alte tipuri de gadgeturi. Vă mulțumesc și aștept comentariile voastre despre această prezentare.